Un vecin, ca așa să zici, tot la naș s-o vinea și mânca la el și bea câteodată și dormea. Ei, nașul, om de omenii, nu-i vine de rău să-l țăie. Îl cinstea, îl ospăta, ca pe un om de cum era. Dar vecinul și făcea. Cât mânca și cât cinstea, nașului mereu zicea. Auleu, nașă dragul meu, sunt drept, Dumnezeu, să te văd și în satul meu. Dar să știi atunci, ghini, n-ai să scăci ușor de mine. Tot la masă, în stițân, cu plășinte și cu jin, șap cu jin și cu plășinte, smăței mai nașă minte. Ei, azi așa, mâine așa, și oricând să-mi merea pe la nașul de trecea, și nu într-una mi-l poftea. Până când într-un iernat, nu știu cum de s-a întâmplat, nașul, hai la cine în sat. Uite-mă acum, cine, am venit și eu la tine. Tot la masă, smăței, cum îți place și cum știi, și cu jin și cu plășinte, stițân mai și în minte. Hai, vecinul, atunci prin sat, că scăte de mâncat. Mai se roagă, mai vrăjește, mai din păsări căptușește și într-o zi cu trudă mare, chiar gătește de mâncare. Sfătuiește apoi vecina cu vecinul amândoi. Am făcut și noi mâncare, dar m-am scăpat și noi. Am scăpat, vecinul zice, am scăpat, dar mușu eu. Mărgă cum oricând la nașul să mănânc colo să beau. Dimineața de prin zori, dacă nu la cântători, hop, vecinul s-a sculat, îmbrăcat era îmbrăcat și s-a apucat de strigat. Hai vă splică, hai Ionică, hai de grabă vă sculați și pe nașul al încălțați. Cât de nașul e grăghit, cât de ieri doar o venit. Dar pe acasă zău de toate, gheata nașul nu mai poate. Ei, nu-i nevoie. Nașul zice, că nu plec chiar azi de aici. Stau la șinul ca la mine, că la dânsul este ghine. Hopana, ghinear și cu trecătura din arșiță și e gura. Știi ce faci, femeie, hăi? Fă-i o turtă dacă vrei. Păi fac o turtă dacă spui, dacă vezi făină, nu-i. Ei, dacă nu e așa cum zici, fă vreo două, dă mâniși. Păi cum să fac, bre, dacă nu-i și-ar de capul nașului? Hai, vecinul, iar prin sat, mai căte de mâncat. Ii școle minciuni mai spune, un zălog la crâș mă pune și mai faci el și poate până când mâncare scoate. Când s-o să ăștia patra zi, nașul șede tot aci. Șede, râde și glumește, dar de ducă nici gândește. Dar vecinul supărat, ar mai stat, nu-i de stat. Și la nașul, hai la pat, nașă, nașă, mărinașă. Și la lume, drăgălașă, uite încolo spre grădini, pleacă nașă-i de la șini. Ei, dacă pleacă tu și vrei. Păi nu, dar gândindu-mă la ei, mă gândim și eu mirat, oare nașul n-a plecat? N-a plecat și nici nu plec. Vreau aici să mai petrec. Valeleu! Și vecinul înspăimântat, îmblatușa ca turbat, într-o casă, ies afară, iar mai intră, ies iară, și răpădeți duși în sat și se întoarce înspăimântat. Haulică, nașulică, și-a auzit, este frică. Uite, acum, curat, acum, întâlni un om în drum și ne-a spus că în târg de vale ardi casa dumitale, își ar și ghinii să te duci, că ceva din foc s-a pus. Ei, chiar ardi? Știi, ghinii, nu mă și-o vorbi cu mine. Păi, dar și dragă, cum văd lucru, nu-i deșagă. N-am nici casă, n-am nici masă. Și e rău amul de mine, deși rămân de amul la tine. He, he, he. Când aude așa sarmanul, hai și el cârnește planul. Apoi uite, nașulică, dacă stai de, nu-i nimica. Dacă totuși vrei să stai, stai nășică cât vrei. Dar de amul să pleci prin sat, să-ți cați singur de mâncat. Că din aș de fost am naș și la sat și la oraș și aș vrea de s-ar putea și tăți sfinții dacă ar vrea să te văd la casa ta. Și apoi te-o vedea eu și toanii-ți vin când și sărac. Шашин. Як аша.